Bună! Scuzați pentru întârziere, am avut niște probleme tehnice, un pic, dar acum o să, nu știu, cum vreți, vreți să așteptăm să intre toată lumea, să mai așteptăm 2-3 minute, să intre mai multă lume sau începem, sunteți pregătiți? Scuzați-mă dacă vorbesc un pic altfel, e primul live și am puține emoții. S-ar putea să fie o întârziere de 15 secunde din cauza transmisiei de 4G și eu cumva vorbesc acum și voi m-auziți peste 15 secunde, dar vă rog să-mi scrieți în event toate întrebările sau să-mi scrieți când sunteți gata, câți sunt cu mine care vor să picteze și și-au luat materialele. Vă aștept, beau un pahar de apă și vă aștept să mă lăsați jos, măcar ridicați două degete, să știu câți vom picta acum împreună. Și iertați-mă dacă mă bâlbui, este primul live. Să știți că la mine imaginea e destul de... la mine e blocată, nu prea... nu văd... Deci chiar voi aștepta 2-3 minute, după care voi începe. Sper că voi mă vedeți foarte bine. Ok, am așteptat 3 minute, pare că suntem destul de mulți. Așa, o să încep prin a vă arăta materialele pe care le folosesc eu. Sunt culori acrilice. Culorile acrilice în ziua de astăzi au foarte multe culori, nuanțe. Ce v-am rugat eu să achiziționați sunt doar nuanțele de culori primare, adică galbenul. De obicei scrie pe ele jaune, primer, au un anumit pigment, să spunem, care este aproape de cel pur. La acrilice știm că sunt vopsele sintetice, nu au pigmenți naturali, dar cumva v-am rugat să luați culorile primare pentru a le amesteca și a vedea împreună cum se obțin celelalte culori secundare. Pentru cei interesați, puteți lăsa comentariu, putem ca live-ul următor să fie despre culori și cum se amestecă și ce înseamnă culorile primare, cum s-au format ele prima dată, ce sunt culorile secundare, ce sunt culorile terțiare, pentru că, practic, toate culorile amestecate dau alte și alte culori. Albul și negrul nu sunt culori, nu sunt considerate culori, iar negrul, de obicei, este aproape interzis în pictură, negrul însemnând, de fapt, o umbră și nu o culoare în sine, iar albul știm prea bine că nu este o culoare, ci este lumina. Deci am galbenul primar, am un roșu, nu cred că este al meu primar pentru că nu am găsit roșu primar, o să le scot aici, și am un albastru care se numește
Azur, albastru, azur. Eu nu am găsit albastru primar, știu sigur că aveam pe undeva, dar în momentul ăsta o să folosesc albastru, azur. Ce se întâmplă dacă nu avem pigmenții care imită culorile primare? În momentul în care le amestecăm, de exemplu, dacă amestecăm galbenul cu albastru, în general se obține verde. Dacă amestecăm acum galbenul meu cu albastru azur, e posibil ca culoarea verde să iasă un pic diferită decât cea cu care suntem noi obișnuiți ca și verde, dar nu-i nimic, ne descurcăm cu ce avem. Eu sper că voi v-ați luat culorile primare, așa cum am stabilit. Ca și producător de vopsele, pentru că, mă rog, de-a lungul timpului știu că am avut cu de oameni care au ca pasiune pictatul, întrebări de genul care sunt producătorii cei mai buni. Sincer, nu știu să... Nu vreau să vă zic că un producător este cel mai bun sau nu, pentru că, de exemplu, eu prefer foarte mult culorile acrilice făcute de Lefranc. Însă Lefranc în momentul de față trece printr-un rebranding și a scos toate vopselele vechi, iar cele noi au pigmenții puțin, culorile puțin diferite decât cele cu care eram eu obișnuită. Dar mie îmi place ca și textură. Cine vrea să cunoască partea asta a culorilor, își poate cumpăra vopsele mici, în cantități mici, de la diversi furnizori, producători, și efectiv să le încerce, pentru că fiecare are o anumită viscozitate, se întinde într-un anume fel pe canvasuri și aici cumva totul este foarte subiectiv, pentru că fiecare îi va plăcea să lucreze cu alt tip de culoare. Mie îmi plac foarte tare culorile foarte viscoase și foarte, nu știu să zic în momentul ăsta, care sunt foarte compacte. Dar am colegi cărora le plac foarte mult culorile care se întind foarte bine. Acestea de la Lefranc, fiind foarte, foarte viscoase, nu se întind atât de ușor ca la alt producător. Acum, înainte de a începe, vreau să vă zic și despre canvas un pic. Mie nu mi-au venit canvasurile care speram eu să le am. Am o placă de MDF, de carton, care este acoperită cu această pânză. De obicei, toate canvasurile lucrate din magazinele profesionale sunt deja acoperite cu un strat de bază, se cheamă stratul gesso. Dacă vreți să se ducă culoarea într-un anumit fel, să alunece un pic mai bine, atunci eu vă sfătuiesc să vă luați și un strat din acesta de fond, care, v-am zis, o găsiți sub numele de gesso. Eu am aici una, nu reușesc să o desfac, dar din punctul meu de vedere, la lucrul cu acrilice, este suficient să dați prima bază, dacă vreți, cu alb, pentru că oricum culorile vor prinde și se vor amesteca între ele foarte bine. Bun, acum, pentru cei care vor să deseneze împreună cu mine să picteze, v-am pus ieri pe event acest unicorn. Nu este ceva foarte complicat, este un unicorn pe care l-am găsit, nu l-am lucrat eu, dar l-am găsit ca să vă ușurez, munca, eu de obicei făcându-le direct din pensulă sau din hârtie. Dacă vă este ușor, îl puteți transpune direct pe canvas. V-am zis că vă arăt un truc pentru cei care nu au indigo. Este foarte simplu. Cu un creion pur și simplu dăm un strat peste desenul care vrem să îl transferăm. Există niște creioane groase, noi le numeam tunuri, au foarte groasă partea de grafit. Cel mai bine ca să se transfere imediat e să aveți un grafit moale. La bine și la grafit sunt alte și alte părți de spus. De exemplu, un grafit moale este tot ce vine peste 2B. O să folosesc un 6B ca să se întindă mai rapid. Și în felul acesta, partea aceasta de pe spatele hârtiei se va comporta exact ca un indigo. În momentul în care... Deci, practic, trebuie să dați cu creionul pe toată suprafața.
senului. Dacă ați imprimat hârtia, se va vedea pe unde trece desenul și pur și simplu dați cu creionul, fără nicio problemă. Eu acum, din punctul meu de vedere, vă încurajez să faceți propriul unicorn, nu să-l folosiți pe acesta. Astăzi o să-l folosesc și eu ca să lucrăm împreună pentru cei mici, dacă sunt copii care lucrează cu mine, sau pur și simplu pentru începători care poate n-au pus niciodată mâna pe o pensulă. Așa, în momentul de față arată un pic ciudat și când îl vreți să-l transferați, pur și simplu îl treceți în partea, vi-l așezați în pagină, în partea în care vreți să iasă unicornul. De ce am ales unicornul? L-am ales pentru că inițial m-am gândit să fie un curcubeu, doar că cred că ați desenat atâtea curcubee zilele astea, încât nu mai vrea nimeni să mai deseneze un alt curcubeu. Dar ca să vă învăț cum să amestecă culorile acestea trei și poate vă întrebați cum o să obținem noi toate culorile curcubeului din doar trei culori, atunci am zis hai să facem un unicorn drăguț. Dacă sunt și fetițe care desenează acum împreună cu mine, sigur s-ar bucura. Bun, pur și simplu trageți liniile pe liniile acestea ale unicornului. Este un truc, ca să spun așa, care poate să vă ajute odată, făcându-l de mai multe ori, poate să vă ajute să învețe creierul forma. Deci, practic, creierul nostru, cu cât lucrăm mai mult, cu atât el va învăța rutinele, el va învăța formele pe care noi le tragem pe hârtie. Vă încurajez să faceți chestia asta la început, poate tot așa copiat, dar în timp vă încurajez să faceți propriile desene. Acum, pentru a trage linii drepte, bănuiesc că mulți care lucrați acum cu mine, poate că nu aveți o dexteritate în mână să trageți liniile curbe sau liniile să fie foarte drepte. Pentru acest lucru există repetiția. Ce înseamnă repetiția? Practic luați hârtii albe, multe hârtii albe, câte vreți, 100 de hârtii albe și trageți linii dintr-o parte în alta. Pur și simplu o linie dreaptă, dintr-o parte în alta foi de Xerox, pentru că în timp creierul se va relaxa, mâna se va relaxa și ea și va învăța pur și simplu mâna să meargă pe un traseu știut de creier. Mâna și creierul lucrează practic în aceeași categorie. Și atunci, în timp, mâna va ști singură să tragă liniile drepte. Da, este destul de mult de muncă, pentru că nu o să vă iasă din prima, și nici din a doua și nici din a treia. Adică trebuie să lucrați un pic la răbdarea voastră. Este o chestie de timp, trebuie să vă permiteți și să vă asumați că nu va merge din prima și să exersați. Cu cât exersați mai mult, cu atât creierul și mâna vor fi interconectate între ele și vă va fi mult mai ușor. Bun, în momentul de față, eu am reușit și mi-am trasat acest curcubeu, ca să fie curcubeu că unicorn, mă scuzați, ca să fie cât mai aproape de ceea ce vom face astăzi. Acum, vă luați cea mai groasă pensulă. Îmi pare rău că eu nu pot să văd comentariile sau poate n-aveți voi curaj să intrați în comentarii, pentru că aș fi vrut să vă întreb ce culoare vreți să facem fondul. Dacă aveți o culoare preferată, să facem întâi și întâi fondul, ca să ne rămână doar acest unicorn de a lucra la sfârșit. Așa că o să-mi aleg eu singură culoarea și o să zic că îl vom face bleu. Vom lua albastru, vom lua albu, o să le las așa un pic să se vadă ca să vi le scoateți și voi.
Așa. Și pur și simplu, desfaceți tubul sau luați cu pensula în funcție de cum vă place și vouă și îi puneți din loc în loc pe canvas. Pensula o băgați în alb, iar pur și simplu această pensulație care va veni odată cu pensula groasă va începe să amestece, dar fără să obțină culoare plată. Culoarea plată, ce înseamnă? Culoarea plată este acea culoare care nu are niciun degrade, care este exact din tub. Eu recunosc că sunt un mare fan al culorilor care se întrevăd, care se amestecă una cu cealaltă. Mie îmi place să văd din pensulă ce culori am îmbinat și să obțin niște tușe care dau cumva profunzime desenului. Ce n-am specificat? Nu udați pensula. Când lucrați cu acrilice, pensula trebuie să fie uscată. Foarte uscată. Adică, dacă ați apucat să o spălați, ștergeți-o foarte, foarte bine cu șervețel. Cu un șervet de bucătărie. Nu trebuie să fie un șervet extraordinar. Cu un șervet de bucătărie, acum vă spun un secret de-al meu, eu păstrez toate șervețelele cu care șterg diverse, șterg și praful, dacă am șters praful cu ele, eu le păstrez, după care le folosesc la ștersul pensulelor. Cumva fac economie de șervete și le folosesc cât pot eu de mult. Așa, și dați fondul, îl dați până când, în afară de unicorn, mergeți ușor pe lângă desenul unicornului pe care vi l-ați trasat, puteți să vă jucați în pensulă, nu este nevoie să amestecați culorile până când devin plate. Le puteți efectiv lăsa să vă poarte. Dacă vreți să exersați în afara acestui live, pur și simplu puteți să încercați tot pe hârtie să vă lăsați în voia culorii, în voia vopselei. Cu cât lucrați mai mult cu anume vopsea, o să începeți să-i cunoașteți exact textura, să știți la ce să vă așteptați de la ea, să știți cum se duce pe hârtie sau pe canvas, cât de mult se duce, cât de mult puteți face cu ea, cât vă permite elasticitatea. De obicei, culorile acrilice sunt niște culori elastice. Ele de asta și când se usucă față de tempera sunt cauciucate, asta vă scriam, că puteți să luați și acrilice și tempera. Diferența este că acrilicele la uscare sunt cauciucate, ele nu mai pot fi readuse la viață apoi cu apă, pe când tempera se poate readuce la viață cu apă, adică dacă, nu știu, în desenul pe care l-ați făcut inițial, vă gândiți să modificați ceva, să faceți altfel, efectiv puteți pune apă și să reînviați culoarea. Puteți folosi o pensulă mai subțire pentru a nu intra în desenul inițial. Acum, pentru cei care vor vrea să revină să pictăm împreună și data viitoare, și data viitoare, cu cât vom picta mai mult, am de gând să vă las să faceți întâi fondul, după care să lucrați propria idee. Nu trebuie să o faceți, să aveți aceeași idee ca și mine. Eu, dacă mă întrebați acum, aș fi făcut întâi fondul, aș fi dat fondul, după care aș fi început pur și simplu unicornul, ca o pată de culoare, pentru că, de fapt, la început, obiectul pe care îl pictăm nu este decât o pată de culoare. O pată de culoare plată, care nu are nicio semnificație inițială. Puteți să încercați lucrul acesta, să-l faceți efectiv cu orice doriți. Nu trebuie să vă gândiți de la început ce vreți să desenați. Eu acum am zis să facem unicornul, tocmai pentru că m-am gândit că poate sunt și copii printre noi care pur și simplu le place să picteze, adulți care pur și simplu ar vrea să încerce și ei, dar nu știu cum.
De asta l-am anunțat, poate l-am anunțat prea devreme. Acum nu știu dacă ați reușit să achiziționați toate materialele, mă puteți întreba eventual dacă și de unde mi-a achiziționez materialele. Nu este niciun secret, desigur, apelez la firmele de materiale de la noi. Acum, în momentul ăsta, apelez la cei care știu că trimit foarte repede, pentru că știm că nu ieșim din casă, nici eu nu ies din casă. Stăm în casă perioada asta și ne facem de lucru. De asta am și zis, dacă vreți să pictăm împreună. Eu, de exemplu, stau în casă de 2 săptămâni fac încă de când n-am mai ieșit. Am avut o perioadă de stagnare în care efectiv am stat să mă gândesc ce fac mai departe și cum fac și cum voi face. Și așa, după care mi-a venit această idee, măi, hai că uite, putem să ne facem șederea în casă mai ușoară și putem învăța ceva creativ. Mă rog, nu este foarte creativ acest unicorn care vi l-am dat dinainte de imprimat, dar este destul de ușor de făcut de oricine, chiar și cineva care doar vrea să vadă cum să facă și un tablou. Practic, toate picturile așa încep. Încep cu un fond, cu o pată de culoare, iar pata aceea de culoare, până la urmă, poate să ia orice formă. Nu te gândești dinainte ce formă va avea, nu. Pata aceea se va transforma, dacă îți dai voie, se va transforma în timp, în orice. Poate nici tu nu știi, tu ca autor nu știi în ce se va transforma acea pată de culoare. Important este să cunoști vopselele, să știi până unde te poți lăsa să te duci. Unele vopsele te lasă să te duci foarte departe, având în vedere că le poți dilua oricând cu apă, mai ales tempera, te poate lăsa să faci foarte multe chestii pe care poate la început nici nu ești conștient. Eu acum sper din tot sufletul că suntem mulți care pictăm în același timp, pentru că chiar aș vrea la final să vă rog să postați lucrările care le-ați făcut. Putem discuta de marginea lor, mă puteți întreba dacă anumit lucru vi s-a părut dificil. Loredana, ce simpatică ești, să știi că chiar mă întrebam oarecum sună vocea mea, pentru că nu-mi place vocea mea cum sună. Cred că asta m-a reținut mult timp să intru live. Dar acum am zis, măi, trebuie să-mi fac curaj, pentru că altfel o să fie greu, nimeni nu o să vină să vorbească pentru mine. Bun, după ce v-ați umplut fondul acesta și l-ați făcut cum vă place, pentru că nu există în pictură sau și în desen, nu există ceva așa trebuie făcut. Nu, totul se face după cum simțiți. De asta, de multe ori, întotdeauna se spune că pictura poate să fie și un lucru terapeutic. Există cursuri de terapie prin pictură, de terapie prin artă, pentru că la fel ca orice artă, nu spune că, băi, un lucru este ok sau nu este ok. Nu există. Totul este ok, totul este permis. Putem să ne lăsăm imaginația să curgă, să facem orice simțim noi că trebuie să facem pe acea pânză. Deci nu există limite, nu există, da, un anumit lucru arată într-un fel. Nu spune nimeni că acel lucru nu poate să arate cum ți-l imaginezi tu. Imaginația ține de exercițiu, de cât de mult ne ascultăm noi gândurile, de cât de mult ne ascultăm trăirile și de cât de mult ne lăsăm să le simțim, să le punem pe hârtie. Puteți face oricând acest exercițiu, pur și simplu să vă deconectați de la orice este în jur, să luați o foaie de hârtie și efectiv să vă lăsați în vraja culorilor, să nu vă gândiți ce culoare puneți. Nu, pur și simplu să lăsați intuitiv
să desfaceți orice culoare aveți la îndemână și să o puneți pe hârtie și să le amestecați între ele. Amestecându-le, veți vedea că obțineți alte culori. Fiecare culoare din jurul nostru ne dă o anumită stare. Puteți chiar să vă liniștiți folosind culori dacă sunteți foarte agitat sau dacă treceți printr-o perioadă dificilă. Pe mine mă ajută foarte mult să mă calmez în momentele când pictez. Așa, urmă. A, și să știți că culorile acestea se usucă destul de rapid. Față de uleiuri, de exemplu, uleiurile se usucă foarte greu în timp. Acrilicele, tempera, guașele se usucă destul de rapid. Adică puteți să beți o gură de cafea sau apă sau vin ce aveți la dispoziție, că se va usca imediat. În momentul de față, vedeți acest desen pe care l-am trasat noi, dacă vă uitați de sus, făcând abstracție de linii, este efectiv o pată, o pată albă, o lumină din care va răsări forma noastră, forma pe care astăzi este unicornul. Și atunci luăm o pensulă medie sau subțire și putem efectiv să ne tragem mai vizibile liniile de detaliu. Asta este la fel, tot pentru cei începători, ca să le fie mult mai ușor. Poate să ia negrul. V-am zis, negrul nu este foarte recomandat să fie folosit excesiv decât în momentul în care vreți să trasați niște umbre, deși și atunci nu este un negru curat, este un albastru. De obicei, sau un antracit, puteți să faceți ceea ce vă este cel mai greu de ghicit, să zicem, ceea ce cel mai greu să-l faceți după aia, de exemplu, ochiul, pentru că dacă nu ați studiat un pic perspectiva unui corp, este destul de greu de intuit. Puteți efectiv să trageți nu niște linii, nu trebuie să fie niște linii foarte complexe, foarte. Să știți că uneori îmi vine să bag pensula în paharul cu apă de băut. Am și reușit la un moment dat treaba asta. Am reușit să și beau din paharul în care mi-am spălat pensulele. Când faceți detalii, aici aveți nevoie ca culoarea acrilicul să fie un pic amestecat cu apă, pentru a se întinde foarte ușor. Încercați doar să trageți niște linii care să vă ajute să intuiți locul unde veți umple cu culoare. Nu trebuie să faceți niște linii complexe, nu trebuie să se vadă foarte bine, foarte clar. Pentru că chiar și dacă îl faceți după model, v-ați făcut modelul, încercați să vă setați să nu urmăriți neapărat modelul desenat. Puteți oricând să faceți alt tip de păr, de exemplu. Puteți să faceți treaba asta, nu este nicio problemă. Eu vi l-am dat, am zis să facem după desen, doar pentru a fi ușor pentru cei care sunt la început. Deci doar trebuie să trasați, nu trebuie ceva complicat. Cu apă, puneți un pic de apă ca să se folosiți pensula subțire. Pensula aceasta subțire o să mai folosim și în final la detalii. Bun. Acum voi încerca să trasez părul, pentru că ne-am propus ca părul acestui unicorn să fie în culorile curcubeului. În culorile curcubeului. De ce curcubeu? De ce este atât de folosit curcubeu în perioada asta? Pentru că curcubeu înseamnă optimism, înseamnă speranță și atunci toată lumea
s-a setat să folosească curcubeu. De aceea am zis, hai să facem, mai ales pentru fetițe, să facem părul curcubeu al acestui unicorn. Culorile curcubeului, după cum știm, sunt roșu, oranj, galben, verde, albastru, indigo. Așa că vom începe cu prima culoare, roșu. Vă luați roșul primar, care îl aveți, care nu, ca mine, puneți roșu normal. Puteți să puneți pe o suprafață o paletă de culori, dacă aveți. Dacă nu, puteți folosi orice suprafață din casă sau din resturile de la construcții. Mie îmi place foarte tare să folosesc glafurile, bucățele de glaf, pentru că au partea asta îndoită și pot să mi le placez exact pe marginea planșetei, ca să zic așa. Am întotdeauna o planșetă ca să o murdăresc. Bine, acum sună frumos, dar de fapt nu, eu murdăresc toate mesele pe care mă așez. Dar ca să dea bine la public, am o planșetă. Și ne punctăm. Ne punctăm roșu, așa, galben, pentru că le vom amesteca, și albastru, care deja îl am de la... Aici, ca să puteți să le amestecați, este bine, într-adevăr, să folosiți un pic de apă, ca să poată să fie mult mai fluide. Începem cu roșul. La fel, puteți trasa întâi locul unde veți face partea roșie. Nu, luați-vă din minte să urmăriți linia, renunțați la urmări linia care v-ați trasat-o la început. Folosiți doar pata de culoare. Amestecați cu apă ca să puteți să-l întindeți ușor. Pentru cine are acrilice ca mine, care v-am spus sunt foarte viscoase, trageți o pată un pic mai mare pentru că veți veni și cu galben. Vom amesteca și galbenul. Când amesteci roșu cu galben, practic, vei obține un portocaliu. Aceasta este o culoare secundară. Amestecând două culori primare, se obține o culoare secundară. Acest portocaliu. Cu cât adaugi mai mult galben în roșu, portocaliul va fi mai deschis. Sau mai închis. Și pur și simplu continuați după ce s-a amestecat acest portocaliu cu galben, ca să iasă din portocaliul obținut, să rămânem cu o culoare galbenă. Galbenul primar, da? Că acum deja știm că roșul, galbenul și albastrul sunt culorile primare. Mă rog, la mine se amestecă un pic cu ce era pe... planșetă. Niciodată să nu vă faceți probleme că culorile se amestecă între ele. Nu este nicio problemă. În pictură, cum ziceam, totul este permis, iar amestecând culorile fără să le gândiți, puteți să obțineți nuanțe. Practic, nuanțele acelea sunt culorile terțiare. Le puteți obține niște nuanțe care poate nici nu v-ați gândit că s-ar potrivi în tabloul care vi l-ați propus. Lăsați-vă pur și simplu mintea să dirigeze ea ceea ce faceți. Puteți să mergeți cu galben în afară, pentru că culoarea următoare va fi verdele. Verdele, cum se obține? Amestecând galbenul cu albastrul. Deci, de acum puteți să luați cât un pic din albastru pe care vi l-ați pus pe paletă. Ia, uitați! Puteți să dați pe din afară, deci nu vă setați să vă încadrați în linie. Liniile acelea sunt doar niște linii ajutătoare ca să nu vă pierdeți forma. Asta este la început, pentru începători, este foarte important să știe ce formă va veni, dar trebuie să vă scoateți din cap acest lucru. Nu este deloc important ce formă va veni. Poate să putem să facem orice formă. Poate că la început vă setați să faceți un unicorn curcubeu, dar pe parcurs o să iasă o zână. Niciodată nimeni nu spune că, băi, unicornul ăla trebuie să fie până la final. Nu, poate la început ați avut imaginea unui unicorn, dar pe parcurs
spata de culoare pe care ați făcut-o, lăsați culorile să se amestece unele cu altele, puneți apă. Pentru cei care lucrați acum cu tempera, este mult mai ușor să se combine culorile între ele. Veți obține mult mai ușor nuanțele. De asta v-am recomandat pentru începători tempera, pentru că acrilicul se amestecă mai greu decât se amestecă tempera sau guașele. Guașele le știm noi de când eram copii. Așa. După care verdele va deveni un albastru. Dacă aveți albastru primar, o să vă fie mult mai ușor să treceți de la verde la albastru. Eu voi folosi un albastru mai închis, un albastru turcoaz, cred, safir se cheamă. V-am zis, eu n-am găsit albastru primar și atunci folosesc și eu ce am în dotare. La fel, nu vă fie frică acum să puneți apă. Lăsați culorile să se amestece. Dacă cumva, cum am obținut eu aici, vedeți, acum o să ziceți, da, dar este cam tare, nu este nicio problemă că trecerea dintre cele două culori este tare, pentru că voi adăuga galben peste acel albastru. Vedeți? Și se face un verde, se face o trecere mai lină între cele două culori. O să mai pun un pic de... Așa, un pic de galben, vedeți? Deja am obținut aici o trecere destul de drăguță, cât se poate obține cu culorile pe care le folosesc eu. Mie îmi plac foarte mult contrastele puternice, dar la fel și asta ține de subiectivism. Fiecare are o anumită vedere. Sunt oameni care sunt foarte atrași de culorile pastelate, care nu sunt înnebuniți după contrastele puternice. La fel, contrastele vin și din felul nostru de a fi. Dacă ești o persoană mai puternică, mai dură, atunci întotdeauna vei fi atras de către contrast, de către desenele puternice, în care se văd culorile foarte puternic, foarte bine definite. După acest albastru, după ce mergem cu albastru, o să adăugăm din nou roșu, adică practic culoarea inițială cu care am pornit. La fel, nu vă opriți la forma pe care ați trasat-o, folosiți-o doar ca linie ajutătoare. După care revenim la sfârșit, la final, cu roșu și vom obține violet, mov violet. Puteți să le amestecați, la fel, nu trebuie să se vadă trecerea aceasta între culori. Le puteți amesteca între ele doar să fie ideea de curcubeu. Puteți să treceți cu linii, să dați tușe cu restul vopselei, în care să ieșiți un pic din linii, să le faceți dispersate, să dați impresia de păr. Dacă urmăriți cumva, vă urmăriți în oglindă pe voi, vă urmăriți părul, o să vedeți că niciodată părul nu stă drept, nu stă așa cum ne dorim noi. Întotdeauna există niște fire care care ies din coafiură. Mă rog, și ele se pot aranja cu anumite tehnici și trucuri. Dar noi nu vorbim aici de tehnici și trucuri, ci pur și simplu noi vorbim aici de a ne lăsa mâna să spună pe o suprafață de hârtie sau de pânză ceea ce vrea creierul. Nu, cel mai bine este să nu controlați, să încercați să controlați cât mai puțin procesul acesta de creație. Pentru că, v-am zis, poate creierul nu este de acord să iasă curcubeu, poate creierul are altceva de spus. Și atunci ar trebui să-l lăsăm și pe el să ne spună ce are de spus, să-l mai ascultăm din când în când. Să nu controlăm numai noi totul. Dar este vorba aici de exercițiu cu noi înșine, să ne lăsăm purtați
doar de intuiție. Până la urmă, pictura înseamnă foarte multă intuiție. Nu trebuie să fie... Tehnicile te ajută să exprimi anumite gânduri, dar nu te... tehnicile nu îți spun cum să pictezi sau nu îți spun că o anumită pictură este bună sau nu. Chiar și criticii de artă, când stabilesc acest lucru, stabilesc intuitiv, tot este subiectiv, fiecare are o altă părere, fiecare are o altă viziune asupra unei picturi. O pictură este, să spunem, bună atunci când este interpretată de toți privitorii altfel, în care fiecare își vede propriile lui gânduri și propriile lui trăiri. Dacă reușești să faci chestia asta într-o pictură, să-l faci pe privitor să își vadă propriile sentimente, propriile trăiri în ea, atunci acea pictură este bună, indiferent de felul cum a fost creată, de tehnica folosită. Important este să te lase, să o privești și să descoperi în ea alte și alte lucruri în funcție de experiențele personale. Într-adevăr, picturile vor spune întotdeauna experiența pictorului, experiența autorului. De asta o pictură poate să fie plăcută de anumite persoane, dar să nu fie plăcută de altele, pentru că va spune altă poveste fiecărui privitor. Și după cum spuneam, pentru că mie nu îmi plac deloc liniile acestea fixe, voi lua un pic pensula Evantai. Cine și-a reușit să-și ia pensula Evantai, este această pensulă. Ca un Evantai, desigur. Eu o prefer cu părul tare. De ce? Pentru că mie îmi place foarte mult să trag linii, să stropesc la final, să nu fie ceva definit. Așa sunt eu, nu sunt o persoană bine definită și atunci de asta și lucrările mele întotdeauna vor avea acei stropi, vor avea vopseaua amestecată într-un fel sau altul. Și cumva exprimându-te poți să-ți exprimi trăirile, poți să-ți exprimi experiențele prin care ai trecut. Dacă ai niște experiențe care te fac să urli, este bine să ți lași mâna să le exteriorizeze. Și o poți face pur și simplu luând vopseaua și lăsându-te pradă mâinii. Deci doar pentru cine dorește și cine vrea și cine simte că îi se potrivește lucrul ăsta, poate lua cu această pensulă Evantai. Poate lua vopseaua la fel cu apă, ca să se poată întinde ușor, să nu-ți facă probleme la întins. Și putem să ne lăsăm în voia mâinii, în voia creierului, să facă el ce știe să facă acolo. Puteți să vă lăsați stropi, să stropiți, pur și simplu puneți vopseaua în pensula aceasta și apăsați pe coada ei. Și atunci vor ieși picurii, se vor duce ei unde vor ei. Puteți să faceți cu oricare din culorile pe care vi le-ați format. Voi mai adăuga, mie mi se pare că la mea lipsește un pic galben, nu? Da, tocmai ce am zis, că n-ar trebui să... judec lucrarea după cum să o controlez, dar fix asta fac, vedeți, probabil asta înseamnă că sunt un pic control freak, un pic mai mult. Dar mi se părea mie că acolo ar trebui ceva în plus.
Așa. Acum vom începe să ne axăm pe detaliile unicornului nostru. Detaliile însemnând să îi dăm pentru început să-i lucrăm pielea, să încercăm să-i dăm un efect tridimensional. E mult spus un efect tridimensional, dar în pictură, ca și în desen, în momentul în care începi să construiești umbrele, atunci elementul principal va ieși din planșă, va ieși, nu va mai fi plat ca un abțipit lipit pe planșă, ci va părea că el este cumva real și ieșind de acolo. Și asta o poți face doar cu ajutorul umbrelor. Pentru asta ne vom pune pe plancheta, paleta pe care lucrăm, alb, albastru și negru. De ce acestea? Pentru că, cum vă spuneam mai devreme, în pictură nu se folosește negru pur. Mă rog, foarte puțini artiști folosesc negrul pur, dar în general nu se folosește negrul pur în pictură, ci se folosește un antracit, un albastru închis, un mov închis, violet închis, în funcție de viziunea artistului, să zicem. Așa că vom amesteca acel albastru cu un pic de negru, ca să iasă mai așa, și vom pune și un pic de alb. Și acum o să avem 3 nuanțe, 4 nuanțe. Nu le amestecați între ele ca să devină culori plate, ci lăsați-le efectiv așa, văzându-se liniile, acele tușele de pensulă. Și începeți și definiți cu umbră locurile în care știți că ar trebui să fie ieșite. De exemplu, obrazul calului ar trebui să fie o chestie mai umflată, gâtul la fel, în principal, sub gât, capul când se apleacă, va forma o umbră întotdeauna. Pentru asta, ca să descoperiți cum se lucrează umbrele, puteți face exerciții ușoare acasă la voi, luând, dacă aveți copii, efectiv o formă geometrică, de obicei cubul este cel mai ușor de folosit, vi-l puneți în față și efectiv urmăriți în lumină, lăsați să bată lumina în el și urmăriți cum se pun umbrele pe el. Este la fel vorba de exercițiu. Este exercițiu, nu vă fie teamă, nu vă speriați că la început nu o să vedeți nimic, nu o să vă dați seama cum, băi, dar cum pică lumina aceea, dar cum o fac să pice? Nu vă speriați, este vorba de exercițiu. Faceți astăzi o dată, mâine reluați exercițiu, până când, la fel, mintea voastră va începe să perceapă, să fie pe aceeași lungime de undă cu mâna. Putem, dacă vreți și dacă sunt cereri, putem face exercițiul ăsta împreună. Vă pot arăta tot așa live cum se măsoară cubul. Și să împreună să studiem umbrele. Acum, eu nu-mi dau seama cât de greu este pentru cineva care nu a făcut chestia asta sau cât de ușor. Deci, dacă vreți, puteți să-mi scrieți după live pe pagina și mă gândesc să fac cumva un live în care să vă arăt și cum se măsoară aceste perspective. Perspective se numesc ele, perspectiva ochiului uman. Pentru că după cub, practic, nu faceți decât să luați din casă orice obiect. Cubul este cel mai simplu pentru că are toate laturile egale. Dar ca să puteți să treceți mai departe, vă trebuie să încercați alte și alte forme, din ce în ce mai complexe. La început, cubul că e simplu, după care îl faceți. Ha, colega mea este online. Ah, și Ama, bună Ama, ce bine pare că e intrat. Tu deja te-ai săturat de mine în atelier. Alexandra, da, dacă vrem să pictăm unicornul pe tricou, se folosesc, în principiu ele sunt tot culori acrilice, dar sunt
speciale pentru textile. Ce înseamnă că sunt speciale pentru textile? Odată călcate, ele prind rezistență în timp. Desigur, puteți folosi și acrilicele normale ca să pictați tricoul. Dacă nu vreți să faceți o singură dată, să spunem, și vreți să vă faceți un tricou sau copilul vrea să-și facă un anumit tricou, se pot folosi și culorile acrilice simple. Doar că în timp, fiind spălate, ele se desfac. Se desfac din ce în ce mai mult. Nu rămân prinse în vopsea. În momentul în care cele speciale pentru textile se calcă, practic la căldură, ele polimerizează și polimerizând intră în textilă și nu mai iese atât de ușor la spălat. Dar la bază sunt tot culori acrilice. La fel ca și producător, sunt foarte mulți producători, nu pot să zic că unul e mai bun decât altul. Dacă aveți o experiență mai neplăcută, nu știu, cu un anumit furnizor, e bine întotdeauna să dați feedback, pentru că la fel ca și noi, și ei au nevoie de feedback să știe dacă rețeta pe care au folosit-o este bună sau nu. Nici ei nu-și spun între ei rețetele folosite la fabricarea vopselelor. De exemplu, eu folosesc Lefranc de 10 ani, de când am pus prima dată pensula pe canvas, am simțit cumva că aceste culori sunt foarte potrivite pentru mine. Dar asta nu înseamnă că sunt potrivite pentru toată lumea. De asta e bine să experimentăm cât mai mulți producători de culori, ca să descoperim cu care rezonăm, cu care ne ajută pe noi să ne așternem pe o suprafață ideile. Dar la momentul de față, majoritatea producătorilor scot vopsele destul de calitative, rezistente în timp. Nu. Diferența ar fi doar dacă vreți să lucrați cu pigmenți curați. Într-adevăr, acolo nu sunt foarte mulți furnizori care mai fac în ziua de astăzi pigmenți curați. Sunt destul de puțini, ele sunt foarte scumpe și practic acei pigmenți vin sub formă de pulbere, trebuie amestecate cu tot felul de soluții și obținute niște culori. Acelea rezistă însă în schimb sute de ani, deci dacă vreți să rămână un tablou sute de ani, vă sfătuiesc să vă luați pigmenții naturali. Dacă vreți să faceți doar un tablou pe care să-l expuneți în casă pe perioada vieții voastre, este ok orice acrilic, orice tempera, orice guașă. Acum există și niște varnișuri. Varnișurile sunt practic stratul de lac care se dă la sfârșit, după ce se usucă lucrarea, ca să îi mențină rezistența în timp. La fel și la varnișuri există în ziua de astăzi tot felul de soluții. De la varniș care îi dă luciu lucrării, până la varniș care face lucrarea să fie mată. La fel, depinde ce vreți să obțineți. Așa, eu am început deja, am trecut la ochi. La ochi este o poveste foarte, foarte lungă. Ochiul este un studiu în sine. Dacă vreți să faceți ochiul cât mai aproape de realitate, sfatul meu este să-l studiați, adică să-l desenați pe hârtie, să-l desenați mult, dar să nu-l desenați din propria imaginație, ci pur și simplu Claudia, hello, ce bine îmi pare, aștept webinarul tău cu puncte, recunosc. Stefan Amsterdam. Măi, eu Amsterdamul le-am descoperit în ultima perioadă, pentru că Lefranco a avut un stop de producție și o perioadă de aproape un an nu prea am mai găsit atât de des vopselele făcute de ei. Și așa că, într-adevăr, am descoperit și eu Amsterdam, însă sunt mult mai, nu sunt atât de viscoase, se întind mult mai ușor, sunt mai, într-adevăr, mult mai ușor de folosit pentru cei care abia încep
pictura în sine. Ce nu mi-a plăcut, în schimb, am avut o chestie neplăcută cu o culoare de la Amsterdam, cu albul, care era foarte viscos, ar fi trebuit să fie, și în momentul în care am desfăcut tubul, era ceva așa foarte lichid. Acum nu știu, poate că nu a fost ținut în magazin sau la producător sau cine știe, pe transport. Dar da, ele sunt, față de Le Franc, sunt mult mai fine, sunt mult mai moi, se întind mult mai bine pe o suprafață, dar nu sunt atât de opace. Așa, că revenisem la ochi. Ochiul în sine este un studiu. Adică, pur și simplu, trebuie să vă luați ca referință propriul ochi, pentru că creierul cumva este mult mai... Claudia, nu știu să zic ce alb, dar uite, chiar o să mă uit. Nu m-am uitat. Eu de la folosesc alb titan și de la... Da, orice... Da, uite că am acum de la PBO... Aici un tub de alb care este tot alb titan, deci eu folosesc alb titan, dar posibil să fi fost alb zinc și el să fie mai moale. Așa, da, la ochi, venisem la ochi, deci ochiul puteți să vi luați propriul ochi și să-l desenați. Vă uitați în oglindă, pur și simplu, și desenați-vă propriul ochi cu propria culoare, pentru că este cel mai apropiat de creierul vostru. Creierul vostru îl va recunoaște mult mai ușor decât ochiul altuia. Eu, în picturile mele, dacă stă cineva să le urmărească, va observa că majoritatea ochilor sunt albaștri. Pentru că eu am ochii albaștri, iar creierul meu poate reda foarte rapid și foarte clar nuanța mea de albastru. Pentru că și la ochii albaștri, dacă îi studiați, o să vedeți că sunt foarte multe nuanțe de albastru. De la albastru deschis până la albastru închis, la fel și la căprui, de la căprui galben până la căpruiul foarte, foarte închis, care dă spre negru aproape. Deci, dacă vreți să intrați în partea asta, studiați-vă propriul ochi. Și dați-vă timp, dați-vă răbdare. Nu veți reuși să-l desenați din prima, nici din a doua, nici din a treia, nici din a patra. Dar studiind, după aia o să începeți să vă doriți și să studiați alt ochi și alt ochi, alte forme. Mii de oameni pe planeta asta, la milioane, la fel sunt și milioane de ochi. Este, știți că în filmele SF nu se mai poartă amprenta de mână, se poartă amprenta de ochi. Dar eu sunt fan filme SF și îmi place să mă uit... Dar acolo, da, se poartă amprenta de ochi, tocmai pentru că ochiul, ca și amprentele de la degete, sunt unice. Unici. Și în ochi, practic, se reflectă tot ceea ce vedem. Se reflectă chiar și... Există artiști în lume care au desenat reflexia din... propriul ochi. Dacă aveți răbdarea asta, mi se pare cel mai bun studiu pe care îl puteți face asupra ochilor, să studiați inclusiv reflexia și inclusiv felul cum va bate lumina, pentru că în desenele manga, dacă ați observat, întotdeauna ochii sunt făcuți cu niște puncte albe. E, punctele alea albe dau profunzime ochilor și punctele alea albe sunt diferite, este lumina care intră în ochi și este diferită în funcție de lumina din jur. În fotografiile de beauty o să vedeți că toate cum să le zic, fetele pozate au un cerculeț în ochi. Este dat de o lumină specială, la fel îi dă o profunzime foarte mare ochiului să arate. Da, deci dacă vreți, puteți studia ochiul, putem picta la fel împreună ochi. Ce mai este în pictură și îmi place mie este felul cum acoperi greșelile. În pictură se pot acoperi, orice greșeală o faci, o poți acoperi, fie că vorbim de acoperire cu culoare,
am făcut eu aici, nu știu ce a fost în capul meu, dar așa am simțit să fac, numai că acum nu-mi place, poți să acoperi efectiv cu o altă culoare. Să-i dai, nu există greșit, nu există, pur și simplu îndrepți ceea ce nu-i place ochiului tău. Până la urmă, tu ești judecătorul, primul judecător al oricărei lucrări făcute de tine. Se poate acoperi cu alb dacă construiți umbre. Deja unicornul meu, să spunem că a ieșit din anonimat. Așa, mai la urechile putem defini, la fel și la urechi, interiorul întotdeauna este închis, exteriorul este deschis. Deci toate acestea sunt niște studii de profunzime pe care le puteți face dacă aveți răbdare, le puteți face singuri acasă cu folosind obiectele cel mai la îndemână. Și sub păr, întotdeauna și sub păr avem niște umbre. Părul stă și el în aer, așa nu. Când vreți să întindeți culoarea, la fel puneți pensula în apă. Așa, eu acum am trecut la unicorn. La unicorn, la cornul unicornului. Ce să zic, fetița mea așa numește cornul, unicorn. E destul de mic, nu prea. Așa că acum am trecut la corn, îl puteți face nu neapărat galben cum l-am făcut eu, l-am făcut de aur, că așa este cerința mea să fie cornul de aur. Acum la cornul de aur, aceste acrilice din ziua de astăzi au tot felul de nuanțe, tot felul de băi, ama, ce să zic, nu am reușit să ne așezăm această cameră cât să se vadă landscape, dar filmulețul o să fie urcat pe YouTube, pe canal și acolo o să-l întoarcem. Acum la live încă nu mi-am dat seama cum aș putea să așez camera în așa fel încât să se vadă landscape. Dar promit că o să rezolvăm chestia asta. Stai să mă pricep mai bine, să ne pricepem mai bine. Deci asta spuneam, că acrilicele din ziua de astăzi au tot felul de chestii. De exemplu, ăsta este un auriu. Fetiței mele îi place foarte tare auriu. Așa că îi voi face cornul de aur, pentru că așa este comanda mea. Comanda mea este cu corn de aur. Și dacă tot am aur, o să-i pun aur și în păr. La fel, este comanda mea specială de la șefa mea, care își dorește să aibă auriu. În momentul ăsta, părul ar trebui să fie uscat dacă ați lucrat cu acrilice. Chiar și dacă ați lucrat cu tempera, ar trebui să se usuce. Așa, gata, comanda mea cu auriu este gata, eu am păr auriu, că altfel clientul se va supăra pe mine.
Așa, să spunem că noi acum avem... ce mai e interesant la acrilice sunt acrilicele fosforescente. De când le-am descoperit, îmi plac atât de tare, pentru că ele se încarcă la lumină, iar noaptea, pentru, nu știu, câteva minute, luminează. O să fac un live și de galaxie, ca să-l facem împreună și o să vă spun și să achiziționați culoarea fosforescentă, pentru că e foarte, foarte interesant efectul care se obține. După ce am desenat, acum terminăm acest corn, să-l completăm până la capăt, putem să mai adăugăm pe margine niște steluțe, niște spirale, niște... puteți să lăsați și simplu, puteți să-l... la fel, cum simțiți. Eu niciodată nu am simțit să le las foarte simple. Mie îmi place să umplu tot. Da, clientul meu o să fie foarte fericit. Dacă nu, nu o să mai apeleze la serviciile mele data viitoare. Întotdeauna în pictură nu se lasă spații albe, toate spațiile sunt acoperite, pentru că spațiul alb înseamnă o nouă oportunitate. Wow, fănuța, super! Uite, nici eu nu știam chestia asta. Să știi că când am făcut testele pentru live, eram ca un copil mic care își întorcea telefonul în toate direcțiile și nu reușea nimic. Deci e bine de știut și pentru alte live-uri. O să salvez explicația, să văd că o sigur uit. Deci, cum ziceam, în pictură nu există spații albe. Orice spațiu alb înseamnă o altă oportunitate de a-l umple. Întotdeauna lăsați-vă mintea să umple toate spațiile albe. Dacă nu, în momentul respectiv, nu este nicio problemă să-l lăsați pentru a doua zi, pentru a treia zi, pentru când vă vine inspirația. Puteți pur și simplu să umpleți spațiile albe cu... orice culoare, orice culoare. Nu există o culoare bună cu care am umplut spațiu sau o culoare mai puțin bună. Nu. Există pur și simplu umplerea și crearea de noi și noi idei. Deci eu mi-am făcut așa niște melcișori în zonă, pentru că în mintea mea, să spunem că ăștia ar fi norii în care plutește acest unicorn cu părul curcubeu care ne va scoate din casă. Nu știu cât dintre voi mai suportați să stați în casă, dar eu după 2 săptămâni de stat în casă simt că încep să mă sufoc. Aș vrea să ies afară. Până acum nu am simțit. N-am simțit nevoia, dar încep să o resimt din ce în ce mai tare. Fănuța, mulțumesc! Sper că desenezi și tu cu noi. Dacă nu, data viitoare fă-ți curaj. Poți să pui și copiii. Ei se vor distra. Iar la copii vedem cel mai bine ce înseamnă acoperirea spațiului alb. Ei niciodată nu lasă spațiile albe neacoperite. Întotdeauna vor veni cu idei noi și vor crea o compoziție din niște elemente la care nu te-ai fi gândit inițial. Ei nu lasă spațiile albe. Sau dacă le lasă, le lasă temporar. Avem multe, multe de învățat din desenele copiilor și multe de învățat din felul lor de a fi, din cum își lasă ei imaginația. Pentru ei nu există, băi, nu arată așa
Cine a spus? Cred că și unicornul curcubeu la început a fost desenat de un copil, cu siguranță. Cine spune că unicornul nu poate exista? Noi, adulții, dar copiii... Și cine a reușit să deseneze odată cu mine, să-și păstreze, să-l pună în casă și să se uite la tabloul ăsta în fiecare zi sau de fiecare dată când simte ca mine că nu mai poate sta în casă. Și să-și dea seama că mai este doar o perioadă, vom trece cu bine, ne vom relua activitățile, să ne bine dispună când îl vedem. Iar la final, ca orice artist care se respectă, ce puteți face este să vă semnați, nu-i așa? Cu pensula subțire, întotdeauna ne semnăm tot cu culoare. Puneți un pic de apă în vopseaua neagră, sau mă rog, cu ce culoare vreți voi să vă semnați. Și vă semnați într-un loc, eu sunt de părere că nu neapărat vizibil, dar o voi face acum ca să se vadă bine în live. Sincer, de mult timp eu nici nu m-am semnat pe lucrări. Așa. Iar acesta este imaginea de curcubeu pe care am pictat-o împreună. Live-ul acesta o să apară înregistrat, o să rămână înregistrat pe pagină peste o săptămână, în timp de o săptămână, pardon, scuze că mă bâlbui, așa e când nu mai fac altceva, încep să mă bâlbui. Deci eu de la capăt. Live-ul va rămâne timp de o săptămână înregistrat pe pagină, după care îl puteți găsi pe canalul de YouTube Artelier Design sau Artelier de Pictură, dar vă vom ține la curent și aștept cu drag să postați în comentarii desenele voastre, ceea ce v-a ieșit. Aștept și un feedback despre cum a fost și ce ar trebui să vă mai spun. Poate că mi-au scăpat anumite lucruri pe care nu vi le-am spus, dar așa este, v-am zis primul live, așa că iertați-mă. Și desigur ce v-ar place să facem data viitoare. Despre ce v-ar place să pictăm, despre ce v-ar place să aflați informații. Sunt foarte... un peisaj marin sau montan. Da, este o idee foarte bună. Uite, putem să facem chiar un peisaj marin ca să, măcar cu gândul să mergem la mare, dacă anul ăsta poate nu vom ajunge prea des. Eu la fel voi face event, vă voi posta toate materialele de care aveți nevoie. Aș vrea să spuneți dacă ați avut timp să le achiziționați pe cele pentru acest live, pentru că au mers destul de greu furnizorii și nu știu dacă ați avut suficient timp ca să vă pregătiți și poate că unii nu ați reușit să pictați astăzi cu mine, dar vă încurajez oricând să deschideți webinarul, live-ul, cum se cheamă, și să reluați. A mers destul de încet, nu m-am grăbit, tocmai ca să puteți ține pasul. Și vă urez o zi minunată, să vă distrați acasă, vă pup, pa, pa, mersi!